filmăm alte caricature. Sau ia cât de înălțime, sau ăsta, Pupați-vă! ce faci? Când mai bei, mă? Nu-i frumos, dar eu nu prea cred. Ori mai bei, era pe la vaciola care iau carne cu ăla. Nu ăla, da, nu puiul, da. Bine, ăsta era la tămachi, ăsta așează. Marșul să-l bai Dar ia-o lua ăla, că nu-i prima. Măi, ce vrea prietenul tău de la... Bă, s-a bășit. Marșul bai eu, marșul. Stai că nu. Deni, bagă Pupă-l, pupă-l. Sărută-l. Sărută-l pe buze. Pupă-l, pupă-l. Poponarilor! Bulangilor! Două pune de la ureche, te rog frumos. Afară și Gata, au rulat și a pus buchii pe ei. Abia așteaptă să dea copsul. Ia uite-i. Vrea să-ți arate dansul, stai. Dansul, da, Lebedelor. Dansul cocorilor. Vezi că te mai jucă ușa, uite ce... Ăsta e Robocop. Dă-i acum! Dă-i! Hai, drăgămă, ce tare, mă! ține-o pe trei, hai. Ține-o pe trei, hai. Se uită la geantă el acum. Da. Vrei pe doi? da, fac eu cafea? Bine. Tokyo! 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 Hai, bagă pe trei. Da, bagă eu. Hai, nu. Ce bagă eu?